Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc în primul rând cât de minunați, de importanți și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru ziua 28. Să vedem în acest context astrologic, pentru o zi de așa vibrație, ce mesaje putem descărca din câmpul de energie. Luați tare mult de aici lucrurile cu care rezonați, care simțiți că vi se aplică și ce nu lăsați deoparte. Vă reamintesc că suntem toți conectați la mentalul colectiv care ne influențează inconștient sau conștient. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, vă doresc să aveți o zi minunată și să pornim la drum. Citirea de astăzi este una la nivel de colectiv, generală, pentru că așa am simțit nevoia, dar și pentru că am puțin timp la dispoziție în această perioadă. Revin la citirile normale de îndată ce îmi găsesc ritmul. O zi de vibrație 28 vine la pachet cu conceptul de nemurire, totalitate, dar și cu lipsă de scop. Și lucrează în tandem cu cheia genelor numărul 27 din cartea lui Richard Rudd, cu mărinimia, cu altruismul sau cu egoismul. Toate aceste concepte, să știți că sunt vibrații mai joase sau vibrații mai înalte. Pe măsură ce depășim umbra noastră, ajungem în lumină. Despre umbră și despre lumină, vibrația 11 este cea mai în măsură să ne descrie aceste lucruri. Putem atinge altruismul și mărinimia prin a încerca să nu judecăm, pentru că 28 este format din judecata și din puterea, 27 din judecata și din faetonul, adică înainte de a acționa să avem capacitatea interioară să ne controlăm emoțiile. Dacă suntem emoționali, așa cum am spus și în citirea pentru această săptămână, generăm o emoție care unde se duce. Avem quadratură formată astăzi dintre Neptun și Mercur, iar această quadratură înseamnă că ai o mână întinsă în câmpul de energie, că ai un cablu invizibil acolo și descarci informații. Folosește-ți intuiția pentru că le poți traduce. Toate aceste planete foarte spirituale fac aspecte astăzi. Intuiția ta, sufletul tău, ce-ți spune? Ce simți tu, cum gândești tu, gândește pentru tine cu mintea ta. Avem aspecte care se formează în continuare între Pluton și Marte, iar Marte este locomotiva, Marte din Leu. Într-o vibrație joasă, Marte în Leu spune egoism. Într-o vibrație înaltă, Marte în Leu spune altruism. Să vedem cum se aranjează lucrurile. La nivel de relații, pot fi lucruri pe care le vrem și le vrem. Vrem să se întâmple ca noi. Însă, nu știm niciodată dacă ceea ce vrem noi este și potrivit pentru binele nostru suprem. O zi complicată, o perioadă complicată nu doar pentru România, nu doar pentru o țară anume, ci pentru întreaga umanitate. Perioadă despre care tot vorbesc de cel puțin 2 ani de zile. Trebuie să ne asumăm umbrele noastre, întunericul din noi, pentru că doar așa putem integra, putem alchimiza tot ceea ce se petrece ca să ajungem la un rezultat comun. Este cea mai înaltă frecvență din univers și anume iubirea. Să vedem. Să te iubești pe tine însuți sau însăți poate avea legătură cu altruismul, poate avea legătură cu egoismul. Poate fi vorba despre situații care îți cer să te respecti astăzi pentru că Venus este în Capricorn, face un aspect cu Uranus. Asta înseamnă surprize. Ori ești apreciat, ori nu te așteptai ca cineva să te trateze foarte frumos. Prosperitate, vedeți cum sunt așezate aici aceste monede, sunt așezate ca niște scări. Să te apreciezi mai mult, cu cât îți dai seama cât ești de important în marea schemă a lucrurilor, cu atât mai multă putere ai. Și avem și visele și visurile. Și aici ne uităm către casa 11 a Vărsătorului, dar și către casa a 12 a Peștilor. Avem Pluton în Vărsător și Saturn în Pești. 2 planete grele, 2 planete care în acest moment, pe de o parte ne trag la răspundere, pe de altă parte ne ajută să evoluăm. Saturn în Pești ne scoate din visare, din acel efect de fată Morgana, de miraj. Iar Pluton în Vărsător, mai ales pe cei care sunt foarte ancorați în planul material, îi scoate de acolo pentru a înțelege și concepte din acestea mai spirituale. Este o zi și o perioadă foarte spirituală și avem vara. Vara înseamnă leul, racul și gemenii.
Jupiter care este acum în Gemeni și Marte. Câteodată mi este greu să vă transmit informații pentru că aș vrea să vă spun multe, dar mă simt datoare să filtrez așa informațiile, gândindu-mă că poate unii nu sunt pregătiți, poate unii nu vor să audă, dar să spunem că până în vară vom fi niște versiuni de ale noastre diferite. Ori avem timp la dispoziție să schimbăm niște lucruri, ori este vorba despre faptul că trebuie să înțelegem cât de puternici suntem, cât de natural suntem noi oamenii și câtă forță avem. Și aici vorbesc despre puterea mentalului colectiv de a răsturna o situație. Am vorbit până acum despre foarte multe răsturnări de situație și uite că s-au întâmplat. Să vedem mai departe. Pe zona relațiilor avem 7 de cupe și eremitul. Pe zona planului financiar avem 8 de monede și 7 de monede, iar pe zona planului emoțional avem turnul și 4 de bâte. În primul rând aveți grijă la oboseală, foarte multă grijă la oboseală. S-ar putea să ne simțim obosiți pentru că, știți, de curând s-a generat acel val de ură, de furie împotriva sistemului vechi, furie și ură care unde s-a dus? Ea s-a dus undeva și de acolo s-ar putea să vină înapoi cu efect de bumerang. Este doar o părere, dar ar fi bine să încercăm să nu ne lăsăm declanșați emoțional, așa cum am spus și în citirea pentru această săptămână și știu exact ce am zis și la ce m-am referit. Atunci când te lași declanșat emoțional, emiți și emiți niște frecvențe, dar care nu te ajută. Când îți păstrezi mintea limpede și când rămâi într-o poziție de observator, nu când nu acționezi, ci când observi înainte de a acționa, vezi întregul joc, nu doar poziția ta în joc. Pe zona de relații, 7 de cupe și eremitul. Este o perioadă de tăcere sau este o perioadă în care se analizează ceva. Ori sunteți concentrați pe ceva ce aveți voi de făcut în această perioadă, este o zi în care fiecare se uită către sufletul său, ori este o zi în care vreți să faceți niște lucruri. Pentru unii dintre voi aici este o cheltuială, vă doriți ceva anume, pentru alții dintre voi este o stare de confuzie, de visare către ceva, către un obiectiv, către o persoană care vă pare că este egoistă sau vă pare că are grijă doar de sine, însă acest respect de sine, uite că de multe ori poate fi bun sau poate fi pur și simplu frecvența Venus în Capricorn din acest moment care să vă fie vouă neînțeleasă. Poate fi vorba și despre foarte multe treburi administrative pe care le aveți de făcut sau despre faptul că ar trebui în perioada ce urmează să fiți foarte atenți la voi și nu la ceilalți, pentru că altminteri, uite, prin acest 7 de cupe vă este cumva furată atenția, mutată atenția de la ceea ce contează cu adevărat la diverse lucruri care nu sunt neapărat utile vouă, nouă, tuturor. Poate fi aici cineva care tace și se gândește, visează cu ochii deschiși la tine, o persoană care te vede mai presus decât el sau decât ea, o persoană care este intimidată de tine și tocmai de aceea are o teamă în a te aborda. Poate fi cineva care are legătură cu vara, cu acel anotimp. Părul, când te uiți la acea persoană, este ceva emblematic cu părul, ori are ghiocei în păr, fire grizonate pe la tâmple. Este ceva în legătură cu părul acelei persoane. Pe zona planului material este o zi ca oricare alta, o zi de succes, o zi pe care o bifați cu încredere, o zi în care fie vă cumpărați ceva și vă cumpărați pentru voi înși vă pentru că v-ați dori foarte mult, ori este o zi pur și simplu liniștită, dar acea liniște va aduce succes pentru că nu vă creează alte probleme prin deducție logică. Pe zona aceasta emoțională poate fi vorba despre o surpriză, cineva să vă facă o surpriză, dar plăcută. Poate fi vorba și despre o persoană care te surprinde, ceva ce a început prin vară. Poate fi vorba despre o revelație care îți aduce foarte multă bucurie și are legătură cu verdele și cu natura. Este ceva, o împăcare, un sentiment
sentiment aici care vă încearcă. Este o sclipire de geniu care vă aduce bucurie. Ori este o mare conștientizare de-a voastră și asta vă ajută în perioada ce urmează pentru că aveți nevoie de această frecvență activă. Ori este vorba despre faptul că cineva vă poate surprinde în acest moment și de la o etapă de confuzie și tăcere ajungeți la o etapă în care stați față în față. Să vedem aici. Eremitul clarifică eremitul. Absolut fascinant. 9 de bâte. O persoană care se teme. Există o provocare aici. Ori cu imaturitatea, ori cu nivelul de decizie, ori cu faptul că cineva se teme și nu are curaj. Ori poate fi vorba despre faptul că unul dintre voi doi, voi sau partenerul vostru, în acest moment sunteți foarte ocupați, foarte concentrați pe ceva de suflet, pe ceva ce mi-au căzut îndrăgostiții și moartea, pe ceva ce are importanță în mod deosebit pentru voi și atunci partenerul să se simtă puțin lezat sau să aibă senzația că voi faceți ceva care nu implică viața voastră de cuplu, nu știu, să vă reproșeze, să spunem, ceva anume. Ori este o perioadă de tăcere. Domnește așa o perioadă de tăcere în aer din dorința de a vă proteja, din dorința de a face niște lucruri importante. Poate fi vorba și despre copii, despre faptul că s-ar putea unii dintre voi să aveți copii cu ceva provocări medicale, să faceți niște drumuri la doctor. Aici pare a fi febră sau tensiune arterială. Să aveți grijă în acest sens. Mai vreau să văd o carte. Asul de cupe. Și vindecare este o perioadă în care iubirea de sine aduce și iubire în casă. Dacă voi sunteți bine și altruiști în perioada ce urmează, veți vedea că și la voi în casă se întâmplă să se așeze așa frumos în poveste această frecvență a iubirii. Cineva vă iubește și tace pe unii dintre voi și s-ar putea cumva să prindă curaj sau să aștepte un semn. Nu neapărat în mod direct, ci pur și simplu. Este apa și focul aici, o scânteie. O scânteie. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre cineva cu care ați fost acum ceva timp. Cineva care v-a intrat în suflet acum ceva timp. Și poate fi o revenire, căci este Mercur retrograd. Cei care sunteți singuri, aveți un licăr de lumină, nu speranță. Este ceva aici ce vă motivează. Vă va motiva ceva. Ori o persoană, ori ceva anume. Pasărea Phoenix. O zi care va trece și o zi care vă face mai puternici. Mai devreme mi-au ieșit drăgostiții și moartea. O situație care se schimbă. O nouă era, alchimie. La nivel de orice fel de relații unul cu ceilalți. Trecem prin niște schimbări și sunt niște schimbări destul de profunde. Iar aici avem o mașină decapotabilă, opțiuni, liber arbitru. S-ar putea pentru unii dintre voi să existe tensiune prin familii, prin cupluri, în funcție de alegeri, orice fel de alegeri. Fie că vorbim despre planul financiar, fie că vorbim despre interesul vostru, ce vă interesează. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o sarcină, să știți, sau despre nașterea unui proiect, despre o dorință comună pe care o aveți și pe care o puteți îndeplini acum. Libertate, bucurie, stare de bine, sau să am capacitatea să-l las pe cel de lângă mine să fie așa cum este, să nu-l schimb, să fie atât de imperfect, încât să-mi dau seama că este perfect pentru mine. Pe zona planului material, ziua am menționat deja că se întrevede a fi bună. Parcă unii dintre voi vă opriți din a cheltui, vă faceți niște calcule. Sau puteți să vă cumpărați niște lucruri care vă plac. Uite, unul dintre voi vă intră niște bani. Sunt niște bani în plus, sunt niște bani mai mulți. 2 de monede. Dar este și vorba despre planificare, despre a-i bugeta. Trebuie să bugetați ceva, să vă faceți niște calcule. Poate fi și o ofertă de loc de muncă, poate fi și o încasare, pur și simplu. Să rămâneți cu niște bani sau să primiți niște bani. Și înaltul preot. Ori ceva ce are legătură cu autoritate, ori este un angajament, este un contract deja semnat aici. Asta înseamnă că vă poate intra salariul sau înseamnă că primiți niște bani. Îi obțineți, să spun așa. Avem gusturi rafinate.
Pot fi ieșiri la teatru, pot fi ieșiri la spectacole, pot fi cumpărături de cărți. Atenție că avem aici și alcoolul, și parfumuri, și chestii scumpe. Este practic o zi pentru alegeri. Să aveți grijă la impuls, să nu faceți lucrurile din impuls. Să nu fiți impulsivi, adică să decideți așa pe moment ceva. Energia vă sugerează să analizați înainte, să acționați, dar prudent, calculat, cu spirit critic. Apoi, să vedem aici, pe această zonă emoțională, ce se petrece, ce înseamnă turnul. Turnul este una dintre arcanele mele preferate. Te bucuri în sinea ta de ceva, poate fi. Afli un rezultat care te bucură, nu te aștepți să te bucuri de ceva anume, să sărbătorești ceva anume, sau auzi o veste care implică un cuplu. Aici este puterea interioară să rămâi calm într-o anumită privință, sau este pur și simplu experiență. Te surprinde ceva legat de o experiență. Avem o experiență, mă surprinde că nu ai experiență sau mă surprinde experiența ta de viață și asta mă bucură. Puterea are legătură și cu inima, uite, cu tot ce ține de inimă și de tensiune arterială. Aceasta este o carte a leului, așadar fără supărări. Nu vă implicați în ceea ce nu vă privește în mod direct, pentru că nu se pot schimba lucrurile doar așa. Schimbarea vine în totalitate, nu doar de la unul singur. Aici avem îndrăgostiți, o alegere și echilibru. Vă liniștiți, se liniștește ceva, sunteți ajutați de cineva. Atenție la problemele cardiace. Poate fi o zi care implică pasiune, să aveți o zi în care simțiți așa că vibrați din tot corpul și nebunul, un început, o revenire, încrederea că ceva vă iese bine, armonie, o bucurie, să știți că este o bucurie aici. Să vedem ce ne spun și talismanele. Să știți că acest număr 28 are legătură cu tehnici de manipulare. Și dacă vă veți uita peste informațiile legate de marile companii din această lume, veți găsi o relevanță și o legătură între numărul 28 și acestea, în sensul că este un număr care aduce foarte multă prosperitate, monopol, putere. Așa, nu vorbi cu mine acum. O perioadă de tăcere, vedeți, s-ar putea să se schimbe o perioadă, să se poată ceva. Devine ceva disponibil pentru voi, uite, vă puteți schimba viața, avem visul acesta din basmul cenușăresei, se cristalizează ceva, un răspuns, o viziune, o conversație, totul devine posibil, un vis devine realitate. Pentru că aflați, pentru că vă luminați, se elucidează un mister. Pe această frecvență a iubirii ne gândim, ne răzgândim, opoziția dintre Mercur și Jupiter, pentru că acum lumea este pe dos, avem aici diavolul în legătură cu planul social, cu tot ceea ce ține de societate. Tot apar diverse vești. Lumea care se schimbă, curaj sau control, puterea să începi ceva, puterea să obții ceva, putere la nivel internațional, o extindere. Aici avem Fecioara. În anul ce urmează se schimbă nodurile lunare. Cel sud ajunge aici în Fecioară, la nivel de eficiență, de ordine, de disciplină, de rutină, de program zilnic. Îți poți schimba programul zilnic sau ceva se schimbă zilnic în această lume și trebuie să văd, trebuie să mă ghidez după intuiția mea. Este Luceafărul lui Eminescu aici, care a fost un geniu. Nu avem cum să-i negăm acest lucru. O direcție. Îți găsești locul în lume. Îți cauți locul în lume. Vrei să înțelegi locul în lume. Îl găsești. Uite, copacul. Locul tău e locul tău și nu ți-l poate lua nimeni. Marte din Leu ne duce pe o pistă, ne duce către curaj. Curaj să fim inventivi. Unii excentrici, alții îndrăzneți, alții geniali. Moartea, transformarea. Transformarea sistemului vechi, justiție. Trăim vremuri în care se
Răstoarnă situații și sunt situații corecte, este just. Niște documente oficiale. Am așa un presentiment că se vor declasifica multe lucruri. Uite, magicianul, pentru că vorbeam despre el. Și noi să rămânem calmi în timp ce auzim știri și discuții, pentru că din calm putem lua cele mai bune decizii. Cum? Prin a fi un bun strateg, nu un tactician. Strategia este per ansamblu. Tacticianul vede din ambe și execută. Floarea vieții. Ceva ne dă aripi, ne ajută, urcăm să vedem mai mult, să avem o percepție mai puternică. Poate fi vorba despre noroc, în dragoste, bani, șanse. Vedeți aici pe partea aceasta financiară, dar și ceva bun, o șansă în dragoste, ceva bun, o sărbătoare în dragoste, o aliniere cu cineva la care vă gândiți, indiferent de diferențe. Parcă este același puls, o sarcină, un copil poate fi aici, dar și faptul că cineva vă împărtășește aceleași sentimente. Uite, loialitatea. Din nou, loialitatea vine din totalitatea aceea, din cauze pentru care luptăm, dar când vorbim despre loialitate, vorbim și despre tabere. Când vorbim și despre tabere, vorbim și despre extreme, despre alb și negru. Și atunci trebuie să ne dăm seama că acelea sunt tehnici de manipulare. Și că, uite, noi avem puterea. Poate fi vorba și despre o hotărâre aici, ori judecătorească, ori despre o rezervare undeva la un restaurant, o întâlnire față în față, o noapte foarte pasională. Aici este și o externare, o însănătoșire a cuiva care în sfârșit reușește să scape de niște lucruri. Aici avem grădinărit sau o cosmetizare, situație care se înfrumusețează, două suflete pereche sau familia de suflet, intri în rezonanță cu ceva anume în care tu crezi, nu te da bătut și această cheie sol. Este aici această frecvență a faptului că tu ai locul tău, tu ai omul tău pe care îl poți întâlni și te iubește, tu ai locul tău lângă persoana potrivită ție. Și nu prin faptul că vă împărtășiți reciproc cuvinte de dragoste, ci prin faptul că vă acceptați să fiți exact așa cum sunteți și nu doriți să vă schimbați reciproc. De ce? Tocmai pentru că rezonați, tocmai pentru că vă potriviți atât de bine. Nu te da bătut. Nu ceda. Țineți vibrația sus, orice s-ar întâmpla, pentru că așa răstorni niște situații, așa, uite, te eliberezi. Foarte înaltă frecvența poate fi. Ceva bun se întâmplă cu umanitatea și vedeți aici avem 6 și 6 și acest 6 este numărul omului, este armonia. Este întoarcerea omului. De ce mă gândesc la stăpânul inelelor acum? Și la faptul că a venit era omului. Uite, frăția inelelor, 7 și gemenii. Frăția. Frații sunt regăsiți în casa a treia, care este casa gemenilor. Frăția inelelor, cele 7 inele și a mai rămas 1 și trebuie învins rău cumva. Adică puterea de a găsi noi acea doză de înțelepciune prin care să ne activăm cel de-al 6-lea simț. O nouă eră începe, o nouă poveste, o nouă zi pentru tine care îți poate aduce lucruri extraordinar de bune, care îți încălzește sufletul. Bei o cafea în oraș, îți iei ceva bun de mâncare, te bucuri de ceva anume. Mulțumesc tare mult, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Să aveți o zi minunată. Pa, pa!